Că mi vine să te iubesc toată, da. Da, mi vine să te iubesc toată, da. Da. Ce ai văzut? Lănțisorul? Da? Dar mie când mi dai o pupiță? Când mi dai o pupiță? Hai, dă-mi o pupiță, hai. Așa, tati, da. Mami, nu mai învăță, mami. Nu-i voie. Nu-i voie să... Ia fă-i mai, lu mami, mai. Ia iubește pe mami. Așa. No. Gata! Ce-a făcut, tati, acolo? Mă bate fața. Mă bate fața. Tati, dă-i una ca să aibă de ce să plângă. Dă-i una, dă-i. Dă-mi o pupă. Dă-mi o pupă, mami, dă-mi o pupă. Dă-mi o... Mă bătu fata. Da, tati, da. Gata, mami. Îți place? Păi dacă m-ai bătut, te bat și eu. Gata. Hai să fac. Hai să... Așa, tati, de ce plânge? De ce dai, mă? Dai mai tare. Mami! Îți dau eu ție. Îți dau eu ție. De ce mă bați? A? De ce? De ce o bați pe mami tău? A? Of, sănătoasă. Tati, ce găsești acolo? Unde te duci? Zi, cucu! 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 Bau! Cucu! Bau! Opa, jet. Adică acum.
Chiloga. Caca. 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 Unde-i puța? Unde-i puța? Unde-i puța, mami? Caca, mami, caca. Bleh, caca. Bleh. Unde-i nasul? Unde-i nasul? Unde-i nasul? Unde-i nasul? Acolo e gurița, mami. Caca. Unde-i cercei? Unde-i cercei? Unde-i cercei? Unde-i cercei? Ai nervi? Ai nervi? Ești nervoasă? Coița mea. Ha? Unde-s? Pa, pa, pa. Vine încoace că nu se țupa. Unde-i la mașini?